Bună! Astăzi suntem la Balerina Dansatoare pe canalul acesta. Ne jucăm multe joculețe. Roblox ne-am jucat până acum. Acum vreau să vă fac turul la Toca Boca. Hai să începem de aici. Aici am una, două, acestea două, asta și aceasta. Și cea de lângă sunt cumpărate, restul mi le-a dat jocul. Nu știu cum, dar mi le-a dat. Avem aici muzicuță, asta să vedem dacă trebuie să oprim. Așa. Aici, normal ar trebui să locuiesc eu, dar o să schimb. O să mă schimb și o să mă duc la altă casă, cred. Fiindcă da, trebuie să mă duc la altă casă. Avem aici sufrageria. Aceasta sunt eu. Așa. Aici este sufrageria. Frumoasă. Televizorul nu știu de ce nu merge. Aici dressing-ul, așa. Și aici dormitorul în eu stau un pat. Și mă uit la televizor. Biroul unde îmi fac temele și anumite lucruri. Aici, așa, avem pe aici terasa. Opa, am luat scaunul de la birou cu mine. Doamne ferește. Am luat scaunul de la birou cu mine. Ce nebună. Așa, avem aici așa. Aici avem boborică, dacă vrei boborică. Ne luăm aici, o mâncăm. Aici e suc. Stai să mergem la bucătărie ca să luăm suc. Hai să vedem de unde luăm pahare, fiindcă nu avem nimica. E nou-nouță casa aceasta, v-am spus. Nici aici am frigider, avem nimica, nicăieri avem nimica. Dar nu-i problemă că luăm acum de aici. Să luăm câteva pahare din acestea. Și mâncare, dar pe urmă las mâncarea la final. Să deschidem aici, să băgăm paharele astea. Dar să ne păstrăm și noi unul ca să vă arăt cum merge aparatul. Așa. Aici avem bucătăria, frigiderul e gol. Aici gol, peste tot e gol. Dar în fine, nu-i problemă dacă e gol. Aici este baia. Este drăguță baia, zic eu. Și aici mergeți, puneți paharelul, dați și beți. Beți. Gata. Așa, în fine. Haideți să vă mai prezint și alte case. Asta este tot cumpărată. Aici cred că vom găsi un personaj.
La altă căsuță. Ala bala portocala, cine? Ala bala portocala, cine mi-a furat banana? Tu, ieși afară, numai tu. Deci, acest magazin a ieșit afară. Ala bala portocala, cine mi-a furat banana? Tu, ieși afară, numai tu. Această casă a rămas. Deci, aceasta ne vom uita. Vreau să vă arăt următorul. Aoleu. Dintre cele două case. Adică acesta de lângă casa care v-am zis că vreau să mă mut în ea și cea care este normală, cea mică. Ala bala portocala, cine mi-a furat banana? Tu, ieși afară, numai tu. A ieșit casa mică afară, ceea ce mergem aici, jos. Haideți să vedem. Eu am decorat, ca să știți. Micuță. Apropo, pe episodul acesta veți avea doar casele mele. Voi reveni cu partea
Și da, hai să facem, în fine, să terminăm videoclipul.